Autoritățile locale trebuie să pregătească din timp condiții de maximă siguranță pentru cetățeni la alegerile din 27 septembrie, atât în orașe cât și în mediul rural. Este declarația fermă a liderului Partidului Mișcarea Populară, filiala Drobeta Turnul Severin, Ramona Cupă. Solicitarea vine în contextul în care guvernul a anunțat că pe 27 septembrie românii vor veni la urnele de votare pentru a-și alege primarii, precum și consilierii locali și județeni. Reprezentanții Partidului Mișcarea Populară consideră că alegerile locale trebuie să se desfășoare doar dacă pot fi organizate în condiții de maximă siguranță pentru cetățenii atât în mediul rural cât și în cel urban. E important ca încăperile secțiilor de votare să fie aerisite cât mai mult posibil, să existe materiale sanitare dezinfectante la intrarea în secții, mănuși și măști puse gratuit la dispoziție celor care vin să-și exercite dreptul la vot. A precizat pentru RTS Ramona Cupă, liderul PMP Drobeta Turnul Severin. Reprezentanții formațiunii politice mai cred că proiectul de lege inițiat de parlamentarii Partidului privind votul electronic și votul prin corespondență nu trebuia respins de către PSD, PNL și USR în Parlament. Acest proiect ar fi fost un lucru benefic pentru creșterea gradului de siguranță a cetățenilor în condițiile revenirii în forță a pandemiei. Dacă la alegerile prezidențiale am putut avea și vot electronic și vot prin corespondență, puteau fi create și acum prin lege aceste oportunități pentru cetățenii, a mai spus Ramona Cupă. Totodată, Partidul Mișcarea Populară Drobeta Turnul Severin cere autorităților locale să pregătească din timp cu maximă responsabilitate ziua votului.